Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Cât timp m-am jucat eu cu Zephyrus G14, uite cine a venit, un S21 Ultra. Și da, știu, am spus că pregătesc S21 Plus pentru un camera test, însă vremea de afară nu a fost atât de frumoasă și am preferat să mai aștept un pic și să vă arăt S21 Ultra. Dacă tot îl am aici, de ce nu? Hai să discutăm despre el. Ei bine, exact ca și în cazul lui S21 Plus, S21 Ultra este telefonul pe care l-aș fi așteptat anul trecut. Da, aceeași afirmație o mențin și în cazul acestui smartphone. Plus că am mai observat o mică diferență. Seria S20 versus S21 nu este atât de uniformă în design. S20 are un spate ceva mai plat, un camera bump ceva mai mic și se aseamănă foarte mult cu seria A. S20 Ultra avea acel camera bump imens și total diferit ca și linie de design, ca și limbă de design. Ei bine, de data aceasta, toată seria S21 arată similar. Telefonul per total este mult mai bine finisat, este mult mai rafinat, îți lasă senzația că ții în mână un dispozitiv profesional. Designul, feeling-ul, sentimentul pe care ți-l lasă atunci când îl atingi, dar bineînțeles și numele de Ultra, care probabil vine în urma faptului că Samsung a introdus, sau mai bine spus a implementat, probabil cel mai bun tech pe care acesta îl are până la momentul respectiv. O să observăm niște îmbunătățiri asupra camerelor, asupra ecranului și aș vrea să discutăm despre ecran pentru că, spre deosebire de modelul anului trecut, de data aceasta merge la rezoluție maximă în modul Adaptive. Asta înseamnă că la rezoluția lui nativă poate să urce până la 120 de Hz. Spre deosebire de modelul anului trecut, în care puteam folosi această funcție doar la o rezoluție Full HD. Nice! Mult mai nice, pentru că mă pot bucura de fluiditatea animațiilor la rezoluția nativă a ecranului. Iar acum hai să vorbim și despre construcția telefonului. Victus Glass pe spate, Victus Glass pe față și rama este construită din aluminiu, are un finisaj lucios și telefonul este destul de alunecos. Poate mai salvează finisajul mat satinat de pe spate, în schimb dacă ai mâinile umede sau foarte uscate de la frig, telefonul îți va aluneca. Acesta cântărește undeva la 227 de grame. Dacă mai pui o folie de sticlă, mai pui și o carcasă, unii oameni folosesc huse din acelea tip flip, tip cărticică, iar greutatea poate să urce lejer până undeva la 250 de grame, echivalentul unei doze de suc. Am observat o chestie. Dacă ești dreptaci, îl folosești așa, corect? Dacă ești stângaci, ei bine, degetul se va sprijini pe camere și le vei mânji de amprente și grăsime de pe degete. Așadar, ai grijă cum îl folosești pentru că va trebui să ștergi mereu lentilele, având în vedere că sunt destul de mari și destul de ușor de atins cu degetul arătător. Înainte de a vorbi despre software și hardware, trebuie să vă mai spun că și S21 Ultra are exact același senzor de amprentă găsit și pe S21 Plus. Adică va fi mult mai precis și mult mai rapid în recunoașterea amprentei pentru că are dimensiunile ceva mai mari și la rândul lui este ceva mai precis decât modelele anterioare găsite pe S10 și S20. Pentru cei curioși, în Geekbench telefonul s-a descurcat destul de bine. 1070 de puncte în single core și 3329 de puncte în multicore. Bineînțeles, aceste scoruri pot fi influențate de update-uri de software pentru că acestea tind să optimizeze felul în care procesorul funcționează sau nu. Depinde. E un fel de loterie, să-i spunem așa. În orice caz, modelul pe care eu îl am aici este cel cu Exynos, mai precis Exynos 2100 și 12 GB RAM. Telefonul acesta are mai mult RAM decât majoritatea laptopurilor de pe piață, ceea ce mi se pare incredibil. Oricum, 12 GB RAM sunt suficienți, arhi-suficienți pentru ceea ce facem noi zi de zi cu telefonul, așadar poți să ai toate aplicațiile deschise în fundal și nu o să rămâi niciodată fără memorie. Telefonul vine din fabrică cu Android 11, patch-ul de securitate de pe 1 decembrie 2020 și One UI 3.1.
One UI 3.1 este o versiune puțin îmbunătățită, modificată pe aici, pe acolo, menită să îți îmbunătățească ție experiența de utilizare. Modificări majore nu sunt, dar vei observa o diferență în panoul de volum și în notificări. Cel puțin în Quick Settings acum avem un blur cu o transparență și așa mai departe. Ce nu-mi place în schimb este un gri oribil. Nu știu ce a fost în mintea lui Samsung. Ceva de genul acesta arată în dark mode fundalul sertarului cu aplicații. Oribil, oribil. Și dacă veți căuta pe internet, pe Reddit, cel puțin toată lumea se plânge de acest lucru, dar hei, este doar o preferință, nu o chestie care să te împiedice să folosești dispozitivul. Și în final, uite că ajungem să vorbim și despre piesa de rezistență a acestui telefon, modulul pentru camere. Samsung a introdus câteva modificări hardware, în schimb senzorul principal a rămas neschimbat, 108 megapixeli f1.8. De data aceasta, Samsung a renunțat la acea cameră TOF 3D pentru adâncime și a montat un senzor infraroșu. Asta înseamnă că focusul și autofocusul ar trebui să fie făcut mult mai rapid, spre deosebire de S20 Ultra, unde știm cu toții că avea mici probleme cu focusul și Samsung a trebuit să facă un patch care să repare această problemă și așa mai departe. Dar modificările nu se opresc aici. În loc de o singură cameră telefoto, acum avem două, ambele de 10 megapixeli, ambele cu suport pentru stabilizare optică, iar una dintre ele are f4.9, zoom optic 10x, în timp ce cealaltă are f2.4, zoom optic 3x. În final, avem și cea de-a patra cameră, 12 megapixeli f2.2, cu o lentilă ultra-wide și suport pentru Super Steady Video. Hai să vorbim puțin despre aplicația camerei. Nu s-a schimbat foarte mult, dar a apărut o opțiune nouă, care este ascunsă și o putem găsi aici în meniul More, Director's View, și putem să o ținem apăsat pe aceasta și să o tragem aici în bara de unelte, Save, și uite că am găsit-o. Bun. Ce face acest mod? Ei bine, îmi arată mai multe ferestre. Aici, în partea din dreapta, mi arată 3 ferestre, camera telefoto, camera normală și camera ultra-wide, iar aici am o fereastră pe care pot să o mut, unde telefonul va înregistra imaginile captate de camera selfie. Pot să folosesc acest mod Picture-in-Picture, jumătate, sau pot să o dezactivez total și rămân doar cu aceste 3 unghiuri. Avantajul este pentru cei care au vlog și vor să filmeze ceva și vor să se filmeze și pe ei în același timp, iar atunci pot activa această funcție și vor avea prim plan cu ei și, bineînțeles, restul acțiunii. Dar atenție, telefonul se încinge foarte, foarte tare când modul acesta este folosit. De ce? Pentru că el captează imagini de la mai multe camere. O altă schimbare pe care am observat-o este referitoare la rezoluția imaginilor și rezoluția videoclipurilor. Să spunem că intru în modul foto, deci nu am absolut niciun control manual. Mă duc aici și selectez între 3x4 108 megapixeli sau 3x4 modul normal. Asta înseamnă că pot selecta direct rezoluția. Dar ce mă interesează pe mine este că până acum, dacă voiam să fac un videoclip slow motion, trebuia să intru în More sau trebuia să activez modul slow motion sau super slow motion. Ei bine, acum din meniul Pro Video pot da click pe această iconiță și pot selecta de la HD 30 până la 8K 24, fără să mai fiu nevoit să apăs pe rotița setărilor și să umblu pe aici până găsesc meniul cu rezoluții. Ce mi se pare interesant este că pot activa modul slow motion direct de aici, pentru că la 120 de cadre pe secundă imaginea este ceva mai fluidă și atunci dacă voi edita pot să scad viteza, având astfel acel efect de slow motion. În plus, avem și opțiunea pentru microfon și gainul microfonului de la minus 12 decibeli până la plus 12 decibeli și mai multe opțiuni, front, rear, USB, Bluetooth sau Bluetooth Mix. Aceste setări le-am văzut și pe Galaxy S10 cu ultimul update de soft, dar
Asta mi se pare mie cel mai interesant, faptul că poți să selectezi direct Full HD 120. Să nu uităm de camera pentru selfie-uri. Nu s-a schimbat față de anul trecut, în continuare avem un senzor de 40 de megapixeli f2.2, ce este capabil să filmeze până la 4K 60 de cadre pe secundă. Calitatea cadrelor este asemănătoare cu cea a unui aparat foto compact sau a unui bridge mid-range. Fotografiile sunt echilibrate, pline de detalii și corect expuse. Camera telefoto 10X mi-a captat mai mult atenția. În condiții bune de iluminare, cadrele sunt suficient de detaliate pentru cei 10 megapixeli. Zgomotul este prezent, însă nu la un nivel deranjant. Cu cât lumina este mai bună, cu atât camera nu va fi nevoită să compenseze automat cu un ISO mai mare. Aceeași poveste și în cazul lentilei 3X. Însă deschiderea f2.4 este mai permisivă în ceea ce privește cantitatea de lumină. Așadar, aceasta poate fi folosită și în condiții mai slabe de iluminare. Per total, Samsung livrează o experiență premium în ceea ce privește fotografia cu un telefon mobil. Prezența a două lentile telefoto face ca modulul de cameră să fie mai versatil, lăsându-ți posibilitatea să folosești două nivele de apropiere fără a folosi zoom digital și a pierde din calitate. Pe partea de conectivitate avem BGN-AC și Wi-Fi 6E, Bluetooth 5.0, iar MUFA este Type-C 3.2. Asta înseamnă viteze mai rapide de transfer, bineînțeles dacă hostul este compatibil cu această tehnologie și bineînțeles cu această rată de transfer. În final, hai să vorbim și despre baterie și autonomie. Telefonul are un acumulator de 5000 de mAh, deci nu s-a schimbat față de anul trecut. În schimb, se încarcă ceva mai încet, 25 de W versus 45 de W pe care îi avea S20 Ultra. Nu înțeleg de ce această schimbare, dar dacă ați urmărit diversele site-uri de știri, probabil ați observat că Samsung a lansat un încărcător de 65 de W. Așadar, probabil următorul model Note sau următoarea serie de flagship-uri se va încărca la 65 de W. Pe partea de încărcare wireless avem în continuare 15 W și reverse wireless charging la 4,5 W. Asta înseamnă că îți poți încărca alt telefon, buds-urile sau orice alt gadget ce suportă acest tip de încărcare. Ei bine, cam asta ar fi de spus despre noul Galaxy S21 Ultra. Nu este un telefon total diferit față de anul trecut, dar se simte ca un telefon total diferit. De la design, de la designul acestui camera bump, de la felul în care se comportă camera, la felul în care se comportă display-ul și așa mai departe. Până și sunetul parcă se aude un pic mai bine, un pic mai rafinat față de S20 Ultra. Bun, rămâne să ne auzim data viitoare unde vom testa camerele lui S21, exact cum v-am promis. Iar pentru S21 Ultra am un alt tratament. Aștept să-mi vină pe mâini iPhone 12 Pro Max, iar atunci vom face un showdown al acestor camere, pentru că în momentul de față sunt cele mai bune smartphone-uri la acest capitol și sunt foarte curios dacă de data aceasta Samsung a reușit să întreacă Apple la fotografia point and shoot. Deci fără să stau să modific setările, pur și simplu scot telefonul, am apăsat și am făcut fotografia. Poate, cine știe, roata se întoarce.